Salut! Dacă și tu ai problemele pe care le vezi în aceste imagini cu roșiile tale, stai liniștit. Majoritatea grădinarilor se confruntă cu această problemă la roșii. Este vorba despre putregaiul apical. În următoarele imagini îți voi prezenta din ce cauze se întâmplă acest fenomen de putregai apical și cum poți preveni putrezirea fructelor de roșii. În primul rând, aș vrea să știi că nu este vorba despre vreo boală. Ceea ce se întâmplă cu roșiile tale este o tulburare fiziologică a acestora, cauzată de carența de calciu. Practic, prin faptul că planta nu poate să-și extragă calciul de care are nevoie și să-l ducă înspre fructe, apar aceste simptome pe fruct. Mai exact despre ce simptome vorbesc? Fructele pe dosul lor, în zona apicală, unde a fost floarea cândva, încep să se negrească, încep să putrezească, încep să fie moi la atingere. Acest putregai apical este cumva un simptom al carenței de calciu. Deci, să ne liniștim, nu este vorba despre o boală, planta este sănătoasă, are doar niște probleme în a-și extrage calciul de care are nevoie. Bine, hai să vedem despre ce ar putea fi vorba. În primul rând, ar putea să nu fie calciu în sol. Efectiv, solul să nu aibă calciu de care planta are nevoie. Și în cazul ăsta, planta degeaba încearcă să-și scoată calciul de acolo, fiindcă nu există calciu în sol. În cazul acesta o să vin cu niște soluții imediat, dar varianta 2, există calciu în sol, dar planta nu poate să-și extragă calciu din sol datorită udării iregulate. Mai exact, dacă noi nu udăm planta regulat, după un program bine stabilit și în cantități stabilite de apă, planta va suferi și nu va extrage calciu din sol de care fructele au nevoie pentru a nu putrezi. Și atunci trebuie să luăm niște măsuri. Cel mai simplu lucru pe care poți să-l faci să te asiguri că planta de roșie își extrage calciu din sol este să uzi într-un mod regulat. Obișnuiește-te să uzi cel târziu tot a doua zi, dimineața sau seara, cu aceeași cantitate de apă mereu la roșie. Nu uda mai rar și nici mai des. Încearcă să îți faci o rutină să uzi tot timpul la fel, într-un mod regulat. Pentru că dacă tu schimbi acest tipar de udare, planta va fi un pic bulversată și nu va mai extrage calciul de care are nevoie din sol. Apoi, ce ai mai putea face, și foarte, foarte important, ceea ce am făcut eu aici. Am pus un mulț din paie și m-am asigurat prin această mulcire că solul este constant umed, nu e o problemă cu lipsa apei pentru plante. Vă arăt acum, descoper stratul de mulci și vedeți că, deși ele n-au mai fost udate de vreo 3 zile, uitați, totuși pământul nu este uscat, este umed. Puteți să folosiți ca mulci orice materie organică, cum ar fi fânul, paiele, iarba tunsă, lemn mărunțit, și vă asigurați că mulciul păstrează umiditatea în sol. Planta va avea la dispoziție umiditate și nu va avea o problemă cu extragerea calciului din sol. De asemenea, mulciul păstrează o temperatură potrivită vara, mai scăzută, și protejează planta de șoc termic la rădăcină. Și acest lucru ajută foarte mult în problema aceasta cu putreziciunea la roșii. Și acum hai să discutăm despre varianta în care planta efectiv nu are destul de mult calciu în sol. Ai putea să folosești niște teste de sol pentru a-și da seama dacă solul nu are destul de mult calciu, sau pur și simplu ai putea să iei niște măsuri preventive și să te asiguri că planta are destul de mult calciu fără să faci testele de sol. Noi greșim foarte mult la fertilizare. De multe ori alegem să fertilizăm cu un fertilizant foarte bogat în azot, cum ar fi gunoiul de graj sau gunoiul de pasăre, și uităm să folosim fertilizanți care au celelalte elemente necesare plantei. Eu pe acest canal am venit cu acest video. Acest video este despre un fertilizant pe bază de cenușă, în care am explicat care sunt beneficiile fertilizantului pe bază de cenușă și
am explicat și cum se folosește și cum se diluează și la ce frecvență se folosește și așa mai departe. Cenușa este foarte importantă pentru că 30% din cenușă este calciu pur. Efectiv, o treime din cenușă este calciu pur, ceea ce e un material foarte util pentru noi în această problemă cu putregăiul apical la roșii. De asemenea, eu pe canal am venit cu videoul acesta în care am explicat cum se face soluția de calciu. Mai exact, se face foarte ușor utilizând oțet și coș de ouă. Și am explicat cum se face, cum se diluează, la ce frecvență se folosește și este și ea pe canalul de YouTube Grădina pentru Toți. Nu are rost să vă spun acum rețetele acestor două soluții în acest video, fiindcă l-aș face prea lung. Totuși o să las în primul comentariu al acestui video 2 linkuri către aceste videouri pentru ca dumneavoastră să intrați și să vă inspirați de acolo. Cu siguranță dacă veți folosi aceste două rețete, un fertilizant pe bază de cenușă și o soluție de calciu, veți putea preveni lipsa de calciu a plantei. Soluția de calciu se poate aplica atât radicular cât și foliar, adică se poate aplica și prin udare la rădăcină și prin stropire pe frunze. Planta are capacitatea de a absorbi prin frunze calciu din acest acetat de calciu, pentru că soluția este acetat de calciu, și nu veți avea o problemă cu lipsa de calciu a plantelor. Haideți să vă dau o veste bună. Deși dumneavoastră aveți acum aceste probleme cu putregăiul apical la roșii, să știți că în cele mai multe cazuri planta are destul de mult calciu în sol, dar nu este udată în mod regulat. Din cauza căldurii, din cauza temperaturilor ridicate, planta nu își poate extrage din sol calciul. Dar se întâmplă și ca să nu existe destul de mult calciu în sol, așa că stropiți folosiți soluțiile pe care le-am prezentat mai devreme. Din experiență vă pot spune că, în general, putregăiul apical se prezintă la primul, maxim la al doilea etaj de fructe. Dar de obicei numai la primul și se termină, apoi nu vor mai fi probleme. Ca să aveți roșii, uitați cum sunt acestea, fără problemă de putregai apical, folosiți ceea ce v-am prezentat eu în video, mulciți, folosiți soluția pe bază de cenușă, stropiți cu acetatul de calciu și cu siguranță nu veți avea problemă cu putregaiul apical. Nu uitați să intrați pe videourile pe care le-am lăsat în primul comentariu al acestui video sau să apăsați pe această imagine de aici și vă trimite în unul dintre videouri imediat. Nu uitați să dați un like acestui video, abonați-vă dacă vă place conținutul de pe acest canal și împărtășiți și cu un prieten care are nevoie de această informație. Ne vedem data viitoare, vă salut!